Da. Ziua Danielei începe cu multă bună dispoziție și chef de treabă. Este ca un elixir pentru colegii mai tineri care o admiră pentru curajul și tăria sa. Când era mică, a vrut să se facă învățătoare, dar mai apoi a dat la școala de asistente. A făcut cunoștință cu primul pacient la doar 19 ani, cu multe emoții. Eram speriată că o să mă rătăcesc dacă mă duc singură undeva. Așa, teama aceea de nou și de necunoscut, teama că poate n-o să fac față, că o să fac greșeli. Dar un singur lucru a știut mereu, că vrea să ajute pacienții. Starea noastră are o importanță asupra stării lor câteodată, pentru că au nevoie să simtă că cineva este lângă ei și că îi ajută. Poate nu neapărat numai cu injecția care eu fac sau cu pastila care eu dau. Și faptul că stai lângă ei și le povestești că e soare afară sau că plouă acum, îi ajută pe unii. Sau simt că este cineva acolo atunci când ei au nevoie. Timp de 29 de ani a văzut spitalul în toate fazele, însă pandemia de coronavirus îi se pare cea mai grea perioadă prin care trece sistemul sanitar. Erau lucruri pe care le-am văzut în film, le-am apreciat ca o bună ficțiune și ca o bună montare de film, dar niciodată nu am crezut că voi ajunge să trebuiască să îmbrac un combinezon, să-l dezbrac și să îngrijesc pacienți în el și să trecem printr-o pandemie. Cuvântul era învățat în cărțile de specialitate, la școală știam ce înseamnă, dar nu l-am trăit și nu m-am gândit că îl voi putea trăi vreodată. Nu a vrut niciodată să-și schimbe meseria și merge cu drag la serviciu zi de zi, chiar dacă asta înseamnă multe ore petrecute în costumul de protecție. La un moment dat pot să fiu eu, poate să fie cineva cunoscut de-al meu, poate să fie cineva din familia mea. Mi-ar place să aibă cineva grijă de ei la fel, adică să vorbească cu ei, să le insufle un pic speranță, să le redea optimismul, chiar dacă sunt momente în care crezi că nu se mai poate face nimic. În toți acești ani l-a avut alături pe mentorul său, care i-a fost și profesor în tinerețe. Pentru mine a fost și este o plăcere și un stimulant. Că văd că există oameni care pot împinge lucrurile spre bine înainte. Alături de colegi se simte ca acasă. Pacienții sunt ca și copiii ei, însă numărul celor care nu respectă regulile o neliniștește pe Daniela. Nu poți să nu ai grijă de cei din jurul tău. Dacă prin asta ai grijă în a purta mască, purta masca. Nu e un lucru imposibil.